Să rămână oamenii bună să facem un filmuleț din Minecraft. Eu sunt Ianis, fratele lui Edi. Acum hai să începem o mapă. Hai să o băgăm pe asta. Acum bun venit. Dar știu cum o să se numească vlogul. Este acum. Hai să începem să filmăm. Acum am început lumea să filmăm o pădure. Mi-mi plac pădurile că au săpat. M-am gândit o să iau niște lemn ca să îmi fac o lopată, să iau săpată. Ca când vine un zombie cea noaptea dau cu burgă și în el. Deci, hai când... Uitai. Că nu sunt de creativ. Am găsit. Nu o să o folosesc acum, parcă o să o folosesc mai târziu. După ce o să iau niște zăpadă. Tăceți că filmez! Ce? Filmez. Deci, am luat săpada, atunci hai să punem barca. Să sperie bunica mea când a auzit că țipă oaia. Poate o să mor și eu, poate o să mor și eu niște oi ca să fac un pat. Deci, hai să mergem. Iani, Edi! Edi! Iani se filmează. O burger de săpată poate să ne ajungă. Să luăm lemn. Oh, jingle bell, also jingle bell. Îmi place muzica asta. Să vă abonați și să dați like. Să nu uitați. Hai mă, bărcuțo, că de să rearătăm ce tari suntem noi. Boșmam. Oh. Să sparg această viață că mă trebuie să merg. Acum să iau acum și să merg. Nu, sunt atât schețată mici.
din barcă că am găsit niște bambus și o să-mi fac o hartă. O să pot să-mi fac 6 bucăți de gât. O să pot să fac două bucăți de gâstie. Și o să-mi trebuie mai multă. Adică 2. Nu vreau să le arăt că să fiu faimos. O să fiu faimos. O să fiu faimos. O să fiu faimos. O să fiu faimos. Mă învăț cu barca. Da, filmez. Mai am 6 minute de filmat. Bă, da, chiar filmez. Salutare, doamnelor și domnilor. M-a întrerupt fratele meu, cel cu clubul lui Edi. S-a învățat de când aveam eu 3 ani să-și bate joc de mine. Hai mă, băcuțo. Gata, îți mai iau niște etapă. Ce ești mare? Ce faci? Îți iau 16. Nu prea bine deloc. Deloc nu bine faci. Te mai doare gurița? Nu te mai doare. Și mă păpați un pic astăzi. Am luat bucăți. Au, Doamne. Acum Și tu ce faci acum? să terminăm filmulețul nostru. Fac niște drifturi cu barca, că mă amuzează. Mâine vin la tine și nu mai plec deloc. Până în ce... Uite, Iani e bolnav, stau cu Iani. E bolnav. Foarte bolnav. Acum stă și... Poate să găsești niște căței. Să vin eu acolo și să rămână Lolo cu Ianis. Ia uzi, Ianis, vrei să plec eu la Bibi să rămâi tu cu Lolo? Nu, Să zboară porcii prin căpățână. da, nu. Nu o să pleci. Nu. E bolnav și Ianis. Mâine vin cu tine, mâine vin. Mâine vin cu tine acasă și nu mai plec deloc. Dacă pleci, te bat. Ia uite, ia. Ianis îl doare și pe el burtica și toată ziua zăcu astăzi. Mâine tu vii la târg. Ha? Deci am luat spada, acum să trecem din nou în barcă. Poate să patinăm puțin. Da. Stau cu Ianis, stau în casă cu Ianis. Edi filmează. Edi filmează singur pe Dai din gură că filmez și eu, nebună! Ia, filmează și Ianis, filmează pe televizor. Acum, papa, copii, am terminat filmarea. Da, ei amândoi Ne filmează pe revenim. Și Lolo, filmă. Bă,